Dumnezeu vrea să-ți spună ceva chiar acum. Copilul meu drag, oprește-te din a te stresa și ascultă-mă. Știu prin ce treci și cunosc fiecare durere și fiecare frică din inima ta. Știu că ești obosit și copleșit de toate lucrurile cu care te confrunți acum și îți înțeleg greutatea din suflet. Nu voi permite ca nimic să te distrugă. Sunt aici să te protejez și să te ghidez. Descătușarea ta vine și în curând vei vedea lumina de la capătul tunelului. Nu te descuraja, pentru că nu ești singur în această luptă. Așa că te rog, copilul meu, odihnește-te în seara asta. Lasă toate grijile și temerile în mâinile mele. Știu că poate fi greu să te încrezi, dar am făcut deja un drum pentru tine. Întorc totul în favoarea ta și lucrez pentru binele tău chiar acum, chiar dacă nu poți vedea încă. Te voi ajuta să treci peste asta. Ai doar credință în mine și vei vedea cum totul se va schimba. Te iubesc mai mult decât îți poți imagina, copilul meu. Comentează amin dacă ești de acord și împărtășește acest mesaj cu prieteni și membri ai familiei care au nevoie să audă asta azi. Împreună putem aduce speranță și liniște în viețile celor dragi.